Și pentru momentele care urmează, aș vrea să citesc un cuvânt din Scripturi, din Evanghelia după Matei, capitolul 3, versetul 13. Pagina Sfintele Scripturi, traducerea Cornilescu, 925. Botezul lui Iisus Hristos. Atunci a venit Iisus din Galileea, la Iordan, la Ioan, ca să fie botezat de el. Dar Ioan căuta să-l oprească. Eu, zicea el, am trebuință să fiu botezat de tine și tu vii la mine? Drept răspuns, Iisus i-a zis, lasă-mă acum, căci așa se cade ca să împlinim tot ce trebuie împlinit. Atunci Ioan l-a lăsat. De îndată ce a fost botezat, Iisus a ieșit afară din apă. Și în clipa aceea, cerurile s-au deschis și a văzut pe Duhul lui Dumnezeu pogorându-se în chip de porubel și venind peste el. Și din cerul s-a auzit un glas care zicea, acesta este Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc plăcerea. Amin. Haideți în poziția în care suntem să rostim cu toții rugăciunea Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Căci a Ta este împărăția și puterea și slava în vecii vecilor. Amin. Vă invit cu respect să reocupați locurile dumneavoastră. Este o mare binecuvântare din partea lui Dumnezeu pentru mine, ca în această după masă să fiu la Ibănești, într-un cadru atât de binecuvântat, în locul acesta, și îl slăvesc pe Dumnezeu din toată inima mea. Mulțumesc, frate Puiu, pentru insistență și pentru invitație. Mulțumesc, fraților. Mă bucur de această sărbătoare extraordinară. Este adevărat că am promis greu că voi veni după masa aceasta, pentru că în familia noastră Dumnezeu ne-a binecuvântat cu al 9-lea nepot. Și astăzi am avut binecuvântare. Toți copiii noștri, cu copiii lor la rândul lor, avem 5 căsătoriți din 9, au fost la noi acasă, au rămas la noi acasă. Ne-am desprins cumva împreună cu soția mea și am venit să fim împreună cu dumneavoastră. Fără să știu unde vin, cum arată zona aceasta și cum arată locul acesta. Frate Puiu, nu știai că ieri s-au împlinit 34 de ani de când eu și soția mea ne-am botezat. Ieri. 34 de ani. Slavă Domnului! Eram niște copii atunci. După un an ne-am căsătorit. Tot niște copii. Zona a arătat tot ca așa dumneavoastră. Și am întrebat pe un frate, unde o să-i botezat? Deci avem un râu aici undeva. Într-un astfel de râu ne-am botezat și noi, Luminița. Aleluia! În urmă cu 34 de ani. Au trecut așa de repede ani. Mă uit la voi și ne revedem pe noi. Mă regăsesc în voi în urmă cu 34 de ani. Atunci n-am avut harul să avem așa o slujbă. Nu ni s-au dat nici flori. N-a fost nici soare. S-a ales-o după masă, tot într-o zonă de munte, în zona Bistrița, că de acolo suntem, ca să fie cât se poate de puțin oameni pe afară, așa într-un mod mai discret. N-am avut nici loc unde să ne schimbăm, erau niște mașini acolo, destul de rustical, dar frumos. Au rămas amintiri frumoase. Nu ne-a făcut nimeni poze. După vreo 2 săptămâni am îmbrăcat de în haine albe, mă rog, cei care am putut, și ne-am făcut niște poze, ca să avem și noi poze de la botez. Dar a fost frumos. Și cel mai important lucru ce se spunea, acolo a fost Domnul Iisus. Aleluia! Aici este Domnul Iisus. Mărire Lui! Vă felicit din toată inima mea și mulțumesc că m-ați chemat la botezul vostru. Așa, mi-am răscolit frumos amintirile plăcute, pot să spun. M-a dus salutări de la Comunitatea Regională Cluj, așa cum fratele păstor spunea. Comunitetul și biroul permanent al Comunității Regionale Cluj vă transmit salutări. Noi avem responsabilitatea peste 5 județe și jumătate, aproximativ 600 de biserici. Și din partea tuturor acestor biserici vă salut cu
responsabilitatea care o am pentru vremea aceasta și dorința noastră este de binecuvântare. Domnul să vă binecuvânteze. Aleluia. Botezul în apă, oameni buni, nu este găselnița penticostalilor. Nu au inventat-o americanii, ideea aceasta. Botezul în apă este invenția lui Dumnezeu. Și Fiul lui Dumnezeu, care n-a avut păcat, a venit la apa botezului să fie botezat de Ioan. Mulțimile veneau să fie botezate și Domnul i-a vorbit lui Ioan și i-a spus: va veni unul într-o zi, unul special, o să ți-l identific nu prin barbă, nu prin îmbrăcăminte, ci va fi un semn special, va veni Duhul Sfânt din cer peste el și acela este Fiul meu. L-a pregătit Domnul pe Ioan pentru aceasta și în ziua când a venit Ioan, a venit Domnul Iisus la Ioan, la Iordan și l-a recunoscut. Am citit în cuvântul lui Dumnezeu. Dar Ioan căuta să-l oprească. Dați-mi voie să pun o întrebare și nu vă grăbiți să răspundeți. Și va fi, dacă vreți, și subiectul mesajului pe care Domnul mi l-a pus pe inimă în după masa aceasta. Putem noi să-L oprim pe Dumnezeu? Ioan căuta să-L oprească. Deși îi spusese Dumnezeu: acela este Fiul meu, acela este semnul pe care va trebui să-l vezi și tu trebuie să-l botezi. Și Ioan căuta să-l oprească. Oameni buni, putem noi să-L oprim pe Dumnezeu? Furtuna nu l-au putut opri. Când Fiul lui Dumnezeu, Domnul Iisus, era împreună cu ucenicii pe mare, ne spune cuvântul Domnului, s-a stârnit o mare furtună. Ucenicii s-au speriat. Domnul era Dumnezeu și om. Și ca și om, fiind obosit, a dormit la cârmă. Și parcă îi văd pe ucenici agitați, speriați de moarte, s-au dus și au spus: nu-ți pasă că pierim? Și ne spune cuvântul lui Dumnezeu că Domnul Iisus s-a ridicat peste punte, a întins mâna. Valurile erau năpraznice, furtuna era extraordinar de puternică. Și Domnul a spus: taci fără gură. Și cred din toată inima că dumneavoastră credeți cuvântul lui Dumnezeu. Și valurile s-au oprit. Și Biblia spune: s-a făcut o mare liniște. Pentru că pe Domnul furtuna nu-l poate opri. Și toți care credeți să spunem: slăvit să fie Dumnezeul nostru. Slăvit să fie Dumnezeul nostru. Boala și nenorocirea nu l-a putut opri. Orice boală ar fi avut, cei care s-au atins de Domnul Iisus au fost vindecați. Cei cărora Domnul le-a transmis un mesaj de vindecare, Domnul i-a vindecat. Dacă au fost leproși, dacă au fost orbi, dacă au fost ologi, dacă au fost uscați, dacă au fost în alte situații, boala nu l-a putut opri. Și coronavirusul nu-l poate opri și cancerul nu-l poate opri, pentru că El este Dumnezeul care are toată puterea. Slăvit să fie numele Lui. Moartea nu l-a putut opri. Când s-a apropiat de mormântul lui Lazar și când a dat porunca: dați piatră la o parte, una dintre surorile mortului s-a speriat și a zis: miroase greu. E mort de 4 zile. În Orient a intrat în putrefacție probabil în prima zi. Mort de 4 zile, cum să dăm piatră la o parte? Era un mormânt undeva săpat într-o stâncă și acolo era mortul și era o piatră la gura mortului. Dați piatră la o parte. Miroase greu. Și după ce au dat piatră la o parte, Fiul lui Dumnezeu a ridicat ochii spre cer și a spus: îți mulțumesc că m-ai ascultat. Știam că întotdeauna mă ascult, dar vorbesc în felul acesta ca ei să creadă că tu m-ai trimis. Aleluia. Și a strigat Domnul Iisus cu glas tare. Credeți? Amin. Credeți toți? Amin. Lazare, ieși afară. A ieșit Lazar? Da. Amin. Legat cu fășile. Legat omul acela cu legăturile care erau atunci. A ieșit afară în fața tuturor. Pentru că moartea nu-l poate opri pe Dumnezeu. Furtuna nu-l poate opri. Intemperile nu-l poate opri. Natura nu-l poate opri. Boala nu-l poate opri. Moartea nu-l poate opri. Revin la întrebarea, fără să vreau să fiu insistent sau deranjant. Îl putem noi opri pe Dumnezeu? Niciodată. S-ar putea să vă surprindă răspunsul. Putem să-L oprim. Putem să-L oprim. Vă citesc despre o categorie de oameni care L-au oprit pe Dumnezeu. Și citesc în Evanghelia după
după Luca, în capitolul 7, din Biblie vă citesc, și cred că unii aveți Biblia dumneavoastră, vă puteți să mă și urmăriți. Luca, capitolul 7, și spune cuvântul Domnului la versetul 29. În contextul botezului, și tot norodul care l-a auzit pe Ioan și chiar vameșii au dat dreptate lui Dumnezeu primind botezul lui Ioan. Dar atenție ce spune următorul verset. Dar fariseii și învățătorii legii au zădărnicit planul lui Dumnezeu pentru ei, neprimind botezul. Avea Dumnezeu un plan de mântuire pentru ei. Avea Dumnezeu un plan ca să-i mântuiască, să-i elibereze, și l-a oprit pe Dumnezeu, oameni buni, zădărnicind planul lui Dumnezeu. Și în această seară, în câteva gânduri, uitându-mă la pasajul botezului Domnului Iisus Hristos, aș vrea să vă spun câteva adevăruri din Scripturi, cum putem să-L oprim pe Dumnezeu. Și deja fratele păstor, fratele puiul mi-a șoptit ca să mă ajute. Primul mod prin care noi putem să îl oprim pe Dumnezeu este prin necredință. Duceți-vă în toată lumea, a dat Domnul Iisus porunca, a dat porunca. Matei, capitolul 16, versetul 15 și 16 în jos. Marcu, pardon. Mergeți în toată lumea, faceți ucenici din toate neamurile, botezându-i numele Tatălui, a Fiului și a Sfântului Duh. Cine va crede și se va boteza. Una dintre întrebările pe care frații o să le pună la botez este acesta. Crezi în Domnul Iisus? Crezi că Fiul lui Dumnezeu este Domnul Iisus? Dar de ce îi întreb? Pentru că este nevoie de credință, oameni buni. Și la Biblie citesc în Evrei, capitolul 11, versetul 6, și fără credință este cu neputință. Dom'le, nu pot să cred, dar mă îmbrac în haine albe. Nu pot să cred, dar viu membru la biserică și scrie, bă, nu pot să cred, dar dau bani la biserică, dar vă ajut. Oameni buni, n-are nicio valoare. Este nevoie de credință. Și eu vreau să cred din toată inima că dumneavoastră ați primit o credință de la Dumnezeu prin Duhul Sfânt. Amin. Mărit să fie Domnul. Amin. E nevoie de credință. Știți de ce nu se botează oamenii? Că nu cred. Nu cred. Este nevoie de credință și nu se poate fără credință. Un ministru de finanțe călătorea de la Ierusalim spre țara lui, spre Etiopia. Și Biblia ne spune că întorcându-se de la Ierusalim, unde s-a închinat, a luat o carte, cartea profetului Isaia. Citim în Faptele Apostolului, capitolul 8, de la versetul 26. Și Biblia ne spune că un înger al lui Dumnezeu a fost interesat Dumnezeu de bărbatul acesta, de acest ministru de finanțe, și a trimis pe un evanghelist cu numele Filip să meargă pe drumul care duce la Gaza și care este pustiu. Da. Am frate puiul, dacă mă chemai la Ibănești, să spui, avem o curte goală, dar trebuie să ții o predic. Era mai complicat. Am făcut-o la Biserica Betania în perioada de urgență, de pandemie, cu 7-8 oameni, foarte greu, dar extraordinar. Nu m-am așteptat să fie atât de mulți oameni aici. Vă binecuvintez pe toți în numele Domnului. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin. Și a alergat omul acesta și a ajuns pe famenul care citea în Biblie, care citea în cartea profetului Isaia. Avea o frământare. L-a invitat în cele din urmă pe evanghelist să stea împreună cu el și Biblia ne spune, ea a început să-i predice de la Scriptura aceasta, de la Isaia, după ce i-a pus anumite întrebări, și a propovăduit pe Iisus. De departe a văzut o apă, acolo în pustie. A fost o oază, probabil. Și a pus întrebarea, Domnule, ce mă împiedică ca să fiu botezat? E nevoie să îndeplinești câteva canoane, nu? E nevoie să mai faci anumite mătăni. Nu. Există o singură condiție. Dacă crezi din toată inima ta, se poate. Și Biblia spune, omul acesta a afirmat cu voce tare, cred din toată inima că Iisus este Fiul lui Dumnezeu. Măriți să fie Domnul. Credeți și voi? Credeți și dumneavoastră? Credeți toți că Iisus este Fiul lui Dumnezeu? Care este motivul pentru care nu v-ați botezat? Pentru că știți de ce nu vă botezați unii dintre dumneavoastră? Nu vreau să vă jignesc. Nu credeți că botezul este condiția mântuirii. Nu credeți lucrul acesta. Deci am spus deja din cuvântul Domnului, cine va crede și se va boteza. Mă rog ca Dumnezeu să vă cerceteze.
Mă rog ca Dumnezeu să vă dea biruință și mă rog ca Dumnezeu să vă dea harul Său și prin Duhul Sfânt să înțelegeți în această seară, dacă l-ați oprit pe Dumnezeu prin necredință, să mustre Dumnezeu orice duc de necredință. Și să pune Dumnezeu o credință sfântă, mântuitoare în inimile dumneavoastră. Și să spunem, Doamne, dă putere. Știți cum e cu credința asta? Se zice că undeva peste o prăpastie mare era un cablu. Și erau foarte mulți oameni, cum sunteți dumneavoastră aici, și cineva care se pricepea la echilibristică a vrut să treacă pe cablul acela. Și o întreba pe oameni, credeți că pot să trec pe acest cablu? Și mulți mi-au spus, da! Și omul a trecut. Și a venit înapoi. A fost aplaudat. Apoi el a spus, credeți că aș putea să trec cu o roabă peste cablul acesta? Și mulți mi-au spus, da! Și omul a luat o roabă și în capacitatea lui echilibristică a trecut peste cablu cu roabă și a venit înapoi. Și oamenii l-au aplaudat. Și a urmat următoarea întrebare. Credeți că aș putea în această roabă să duc un om pe cablu? Și mulțimea a spus, da! Și atunci el a spus, cine are curajul să se urce în roabă? S-a făcut o mare tăcere și nu s-a urcat nimeni. Da, noi credem. Dar credința fără fapte este moartă, oameni buni. De aceea mă rog în această seară, încă o dată, Dumnezeu să ne cerceteze, să pună credința mântuitoare în fiecare inimă și prin necredință să nu îl oprim pe Dumnezeu. Pentru că primul mod la care am vrut să mă refer, prin care noi putem să îl oprim pe Dumnezeu, este necredința. 2. Putem să-l oprim pe Dumnezeu, ascultați-mă bine, prin renunțarea la original și îmbrățișarea lucrurilor artificiale. Uitați-vă la Ioan. Ioan, când a văzut că Domnul Iisus vine spre el, a încercat să schimbe. Și a spus așa, eu am trebuință să fiu botezat de tine. Adică, uite ce nu eu să te botez pe tine, ci tu să mă botezi pe mine. Deci misiunea lui Ioan era ca el să îl boteze pe Domnul Iisus. Originalul era ca Ioan să-l boteze pe Domnul Iisus. Și Ioan, trimisul lui Dumnezeu, încearcă să schimbe puțin lucrurile. Oameni buni, originalul este acesta. Ascultați-mă bine. Să existe cel puțin un botezător și cel puțin un candidat. Au intrat în apă, spune cuvântul Domnului, și Ioan l-a botezat pe Domnul Iisus. Știți ce înseamnă botez? Înseamnă baptizo, înseamnă scufundare. Nu înseamnă stropire, nu înseamnă altfel de manifestări, ci înseamnă scufundare. Pentru că scufundarea aceasta simbolizează botezul în moartea Lui. Noi, deci, prin botezul în moartea Lui, suntem îngropați împreună cu El și atunci când ne ridicăm din apă, suntem înviați împreună cu El, ca după cum Hristosul a înviat și noi să trăim o viață nouă. Mărit să fie Domnul! Mărit să fie Domnul! Dar iertați-mă, unii schimbă puțin original. Și spun, domnule, îi botezăm și apoi ori crede ei. Nu. Îi botezăm și apoi s-or pocăi ei. Nu schimbați lucrurile. Nu schimbați. Trebuie să existe o referire și o respectare a originalului. Eu vreau să facem altfel, a spus Ioan. Eu să fiu botezat de tine, nu tu de mine. Nu renunțați la original. Originalul este acesta. Să fie un botezător cel puțin și cel puțin un candidat care trebuie să fie scufundat în apă după ce a mărturisit credința lui, pentru că aceasta este voia și planul lui Dumnezeu. Ai fost botezat așa? Da? Când eu am fost copil mic, părinții mei erau la biserică ortodoxă și m-au botezat la biserică ortodoxă. Am avut 12 nănașe și una dintre ele era nănașa principală. O chema nănașa Maria. Satul nostru, partea de sus a satului unde am locuit, toate femeile le ziceam nănașă. Și după ce m-am căsătorit cu Luminița, m-am mutat cu o casă doar de despărțeat sau două, de nănașa principală, nănașa Maria. Și într-o zi, după ce Domnul m-a chemat la pocăință,
am dus și am stat de vorbă cu dumneaei și am spus, vă mă aduceți aminte de când m-ați botezat? Și am spus, da. Mi-aduc foarte bine aminte. Mi-aduc aminte că am intrat la biserică, era preotul bătrân la noi în sat, Popa Lazar îi se zicea, și te-am lepădat de Satana de 7 ori. Și mi-a spus cum a fost ritualul, ce își mai aducea dumneaei aminte. Eu aveam probabil câteva săptămâni, poate 2 luni, poate 2 luni și jumătate, și n-am știut nimic despre ceea ce s-a întâmplat. Nici n-am mărturisit, nici n-am avut credință, nici n-am avut necredință, că eram un copil. Dar în trecerea anilor, când Dumnezeu s-a îndurat de mine, am înțeles că trebuie să mă duc la apa botezului. Aleluia! Am înțeles că trebuie să mă întorc la pocăință. Așa este, Doamne. Și am înțeles că trebuie să-L slujesc pe Dumnezeu. Auziți? Pentru mine a fost un mare har că m-a chemat Dumnezeu la pocăință. În anul 1985, când eu m-am pocăit și m-am botezat împreună cu soția mea în anul 1986, atunci era sistemul comunist. Unii își aduc aminte. Erau lucrurile puțin mai strânse, puțin mai... N-a fost simplu să te decizi. N-a fost simplu să fii pocăit. N-a fost simplu să îl slujești pe Dumnezeu. Dar ne-am încrezut în Cel care are puterea. Și peste ani putem să spunem împreună cu mulți alții care au trăit în generația mea și mai înainte, Dumnezeul nostru trăiește. Dumnezeul nostru trăiește. Nu vă rezemați pe lucruri artificiale, nu vreau să jignesc pe nimeni. Nu vă rezemați pe formalisme și pe tradiții. Nu vă rezemați pe lucruri pe care oamenii le-au interpretat. Cuvântul lui Dumnezeu este sfânt și Dumnezeu este sfânt. Slăvit să fie numele Lui. Aleluia. Cine va scoate sau va adăuga din Biblia aceasta, spune cuvântul lui Dumnezeu, Domnul îi va scoate sau îi va adăuga. Îi va scoate dreptul la pomul vieții sau îi va adăuga urgiile din cartea aceasta. De aceea noi trebuie să rămânem la ceea ce spune Scriptura și mă rog Dumnezeu ajută-ne și binecuvintează-ne. Domnul i-a spus lui Ioan, lasă-mă să împlinim cât? Cât? Tot ce trebuie împlinit. Felicitări! Că ați înțeles sub cercetarea lui Dumnezeu să veniți să împliniți tot ce trebuie împlinit. Acesta este original. Nu că e Biserica Pentecostal, nu că e păstorul Puiu, nu că e fratele X, nu că e fratele Bujor. Acesta este originalul, pentru că Fiul lui Dumnezeu a venit la apa botezului să fie botezat. Oamenii lui Dumnezeu au predicat botezul și au practicat botezul și Biserica creștină practică botezul nou testamental și mă rog Dumnezeu să binecuvinteze lucrarea Lui. Mărit să fie Domnul! Putem noi să-L oprim pe Dumnezeu? Da! Putem noi să-L oprim pe Dumnezeu renunțând la original. Originalul este acesta, oameni buni. Să vii la apa botezului prin pocăință. Nu există altă soluție. Nu există. Nu există. Se spunea deja de fapt în capitolul 2 din Ziua Rusalilor de către fratele păstor, fratele Puiu Baciu. Oamenii aceia au rămas străpuși în inimă și au întrebat, fraților, ce să facem? Răspunsul a fost acesta: pocăiți-vă. Mă auziți? Pocăința nu este să-mi schimb religia. Am avut și eu situații când au venit oameni și au spus, domnule, vreau să vă pocăiesc. Dar de ce vreți să vă pocăiți? De ce m-am certat cu popa. Și m-am certat cu popa și vin la dumneavoastră la pocăiți. Păi ascultați-mă, cine se ceartă cu popa să vină la pocăiți, se va certa și cu pocăiți. Da. Cine are probleme din astea, m-am pocăit să... Nu. Pocăința înseamnă altceva. Pocăința înseamnă să fie un moment de părere de rău. Să te prăbușești în fața crucii lui Iisus Hristos. Să-ți dai seama de păcatele tale, de povara ta de păcate. Și să spui, am nevoie de Dumnezeu. Am nevoie să-mi schimb viața și am nevoie ca Dumnezeu să-mi dea o nouă perspectivă. Pentru că religia nu mă mântuiește, pentru că Biserica Pentecostală nu iartă păcate, pentru că Biserica Ortodoxă nu iartă păcate, pentru că Biserica Catolică nu iartă păcate, pentru că prelații și prelot și păstorii și înalți preasfinților nu iartă păcate. Sub cer există o singură soluție care aduce iertarea păcatelor. Este jertfa lui Iisus Hristos. Aleluia! Aleluia! Ăsta e originalul, oameni buni. Și Petru spunea în Fapte capitolul 4, versetul 12, nimeni altul, nimeni nu este mântuire. Că nu s-a dat oamenilor sub cer un alt nume în care să fie mântuiți. Unul singur, Iisus Hristos. Aleluia! Aleluia!
Mărit să fie Domnul! Ăsta e originalul, oameni buni. Nu vă rezemați pe forme, nu vă rezemați pe tradiții, nu vă rezemați pe anumite nume, fie ele și penticostale. Nu, nu! E nevoie de pocăință, e nevoie de Iisus Hristos, e nevoie de spălarea păcatelor, e nevoie de eliberare, e nevoie de biruință, e nevoie de apropiere de Domnul, e nevoie de ridicare și cel care poate este Iisus. Aleluia! Mărit să fie Domnul! Mărit să fie Domnul! Poți să-L oprești pe Dumnezeu? Da. Poți să-L oprești pe Dumnezeu renunțând la original și îmbrățișând lucruri artificiale. Gândiri omenești, datini, forme religioase sau tradiții. Iertați-mă. În al treilea rând, putem să-L oprim pe Dumnezeu? Da. Putem să-L oprim pe Dumnezeu dacă nu avem disponibilitatea să ne expunem. Pocăința înseamnă expunere, oameni buni. Da. Credeți că e simplu să te îmbraci în haine albe? No. Credeți că n-au fost multe discuții în spatele cortinei? Credeți că n-au fost abordați oamenii ăștia? Dar ce trebuie ție să mergi să te pocăiești? Dar ce trebuie ție să te botezi? La aici sunt și oameni în vârstă, femei în vârstă, care au trăit o viață într-o cultură, într-o biserică, au legături. Vii tu să te pocăiești, dar ce te-ai rătăcit? Ți-o zmintit ăștia mintea pocăiții? No. Dom'le, m-aș pocăi, dar n-aș putea să mă pocăiesc să nu știe nimeni? Și mă întreabă unii, dom'le, n-ai putea să mă botez să nu știe nimeni? Eu n-aș putea. N-aș putea. Dom'le, dar sunt om credincios, sunt serios. Și ascultați-mă, vreau să nu știe nimeni, dar să fiu pocăit. Nu se poate. Slujirea înseamnă expunere. Aleluia. Da. Înseamnă asumare. Să te îmbraci în haine albe la Ibănești sau oriunde și să vii în fața mulțimii și să fii gata să mărturisești credința ta, asta înseamnă expunere și asumare. Aleluia. Dar cel care te protejează e Dumnezeu. Mărire Lui. Slăvit să fie Domnul. Înaintea mea s-a expus Iisus Hristos. Aleluia. N-a socotit un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu. Filipeni, capitolul 2. S-a dezbrăcat. A luat chip de rob. S-a făcut asemenea oamenilor, asemenea mie, asemenea dumneavoastră. S-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și că moarte de cruce. De cruce. De aceea, spune Biblia, Dumnezeu l-a înălțat nespus de mult și a dat numele care este mai presus de orice nume. Aleluia. Pentru ca numele Lui să se plece orice genunchi a celor din cer, de pe pământ și de sub pământ. Și orice limbă să mărturisească spre slava lui Dumnezeu Tatăl. Și haideți să zicem în cor: Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Iisus Hristos este Domnul. Slăvit să fie numele Lui. Da? S-a expus Fiul lui Dumnezeu. Oamenii lui Dumnezeu care au acceptat să-L slujească pe Dumnezeu s-au expus. S-au expus creștinii de-a lungul vremurilor și oamenii și-au asumat responsabilitatea slujirii. E nevoie să te expui. Probabil ești aici în această seară și Duhul Sfânt te cercetează și spui: oh, și eu ar fi trebuit să mă botez de multă vreme, dar am tot amânat. De ce? N-am avut curajul, n-am putut. Poziția mea socială, eu știu familia mea, prestanța mea, nu știu. Planurile mele. Un șef de vamă a auzit că Domnul Iisus trece prin localitatea lui și a avut o dorință. A vrut să vadă pe Domnul Iisus. Dacă mă rog pentru ceva în această seară, dincolo de ceea ce vedeți, haine albe, predicatori, cântăreți, vreau să-L vedeți pe Iisus. El este prezent aici, s-a spus deja. Îl simțim și simțim cercetarea Domnului. Și spune: mărit să fie numele Lui. N-a putut să-L vadă pe Domnul Iisus din pricina norodului, pentru că era mic de statură. Și închipuiți-vă sau imaginați-vă, o mulțime, o gloată foarte mare venea după Domnul Iisus și bărbatul acesta vroia să-L vadă pe Domnul Iisus. I-a venit o idee. Ce-ar fi să mă urc într-un pom? Acum, un șef de vamă n-ajunge la 25 de ani. Nu fi fost așa ca noi, frate bun. 50 ceva de ani, rotofel, bine așezat, îmbrăcat bine. I-a venit o idee să se urce într-un pom. Acum să n-aveți impresie, când eram copil, am crescut la țară.
Și când predic despre asta, mă gândesc că toate păsările aveau probleme cu cuiburile, toate le stricam. Acum, dacă n-am încercat de mult să mă urc într-un pom, dar ar fi complicat. Dar parcă-l văd pe Zacheu ăsta, domnule, s-o fi prins de o creață, s-a uitat în stânga, în dreapta, să nu-l vadă nimeni. Era șeful vămii, domnule, era un om cu o personalitate. S-a asigurat că nu-l vede nimeni și a făcut încercări. Probabil la prima încercare nu a reușit. S-a prins de o creangă, s-a scăpat, s-a mai prins odată, iară s-a scăpat. În final, gâfăind așa printre crengi, s-a urcat. S-a pitulit acolo, așa cum te-a așezat dumneata, poate pe ultimele scaune. Și spune, mă duc la pocăiți, de eu stau undeva în spate, să nu mă vadă ăștia. Că am înțeles că pocăiții ăștia mai cheamă în față. Nu vă chemă. Dacă veniți dumneavoastră, puteți să veniți. Ne bucurăm. S-a pitulit acolo după frunze și au zis, dom'le, trece toată mulțimea, trece tot convoiul, tot norodul, l-am văzut pe Iisus, mă dau jos și plec acasă. Mulțumit. Numai că planurile noastre nu sunt planurile lui Dumnezeu. Dumnezeu are planul lui, slăvit să fie Domnul. Când au ajuns în fața dudului, imaginați-vă pomul ăsta, sau un pom asemănător, plin cu crengi, cu frunze. Domnul Iisus a oprit în fața dudului și a zis, Zacheie, dă-te jos de grabă. Fi avut impresia ucenicii că vorbește cu un înger. Oameni buni, predica nu-i pentru îngeri în seara aceasta, e pentru mine și pentru dumneavoastră. Domnul nu vorbește cu îngerii, Domnul vorbește cu tine în seara aceasta. Slăvit să fie numele Lui. Zacheie, dă-te jos de grabă, atenție, că astăzi trebuie. Adică trebuie înseamnă musai. Astăzi este momentul când trebuie să rămân în casa ta. Păi ce credeți că a fost simplu pentru domnul șef de vamă să se dea jos dintre crengi? Să se coboare în fața Domnului, în fața norodului? De aceea ce îmi place, spune Biblia, Zacheu s-a dat jos de grabă și l-a primit cu bucurie. Nu l-a interesat ce spun ceilalți. Nu l-a interesat ce spun șeful lui, dacă o fi avut, sau cei din societate. Nu l-a interesat. A știut un lucru. Eu trebuie să-L accept pe Fiul lui Dumnezeu. Pentru că am nevoie de mântuire, pentru că am nevoie de liberare, că am nevoie de biruință. Mărit să fie Domnul. Amin. E nevoie de expunere. Și expunere înseamnă să mărturisești. Icoana aceasta închipuitoare vă mântuiește pe voi acum. Spunea Apostolul Petru în capitolul 3 din prima sa epistolă, versetul 21, și anume botezul, care nu este o spălare de întinăciunile trupești. Mă duc la pocăiți, fac o baie publică și mi se spală păcatele. Am văzut oameni în Iordan. S-au dus până în Israel și au zis, domnule, eu mă botez în Iordan pentru că Iordanul e sfânt și mă sfințește. Nu. Alții spun, domnule, dacă mă puteți boteza nu într-o vană, că am așa multe păcate, nu cumva să vi se înfunde baptisterul ăla, că eu plin de păcate. Nu. Apa nu spală păcate. Apa este doar o mărturie. Este momentul când dumneavoastră rostiți o mărturie. Mărturia unui cuget curat prin învierea lui Iisus Hristos. Mărit să fie Domnul! Aleluia. Mărit să fie Domnul! Aleluia. Asta înseamnă expunere, oameni buni! Și Roman, capitolul 10, versetul 9 și 10 glăsuiește astfel. Și vreau să vă citesc versetele acestea care auziți ce spune cuvântul lui Dumnezeu. Că dacă mărturisești cu gura ta pe Iisus ca Domn, cu gura ta pe Iisus ca Domn, și dacă crezi din inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit. Și continuă cuvântul Domnului, spune versetul 10. Căci prin mărturisirea cu gura se capătă neprihănirea, căci prin credința din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisirea cu gura se ajunge la mântuire. Îl poți opri pe Dumnezeu? Da. Prin necredință. Prin renunțare la original și îmbrățișarea lucrurilor artificiale. Prin lipsa de disponibilitate de a te expune. Și 4. Îl poți opri pe Dumnezeu prin amânare. A spus Domnul Iisus, lasă-mă acum. Ioane, lasă-mă acum. Pentru că mântuirea nu există pentru mâine, oameni buni. Nu există mântuire pentru mâine. Mântuirea este pentru astăzi. Aleluia! Unii spun, domnule, am eu planurile mele, am eu gândurile mele, am să mă pocăiesc, am să mă întorc la Domnul, dar știu eu când.
Am trecut prin județul Bistrița, venit spre dumneavoastră. O parte din județul Bistrița. Și am răscolit, conducând mașina, am răscolit o amintire dureroasă pentru mine. Eram păstor la Bistrița de 15 ani, aproximativ, suntem la Cluj. Aveam un apartament în zona de sus a orașului, spunem noi, aproape de spitalul județean. Și într-o zi am fost invitat de o soră din biserică la patul unei femei, o doamnă. Mi-a spus că vrea să discute cu cineva, cu un frate păstor. M-am dus cu soția mea care este aici. Femeia aceea avea vârsta pe care o am eu acum, 52 de ani. Am intrat în casă, aveam să văd o femeie slăbită, palidă, bolnavă. Stătea pe pat, s-a ridicat și a adunat puterile, s-a ridicat în șezut și mi-a spus: domnule pastor, v-am invitat la mine pentru că am mare frământare interioară. Sunt bolnavă. Medicii de la Cluj nu mi-au găsit nimic. Dumnezeu nu știa, dar avea un cancer agresiv în trupul Dumnezeu. Ea nu știa. Medicii nu mi-au găsit nimic, spunea ea. Mi-au dat ceva tratament, dar dincolo de boala și de slăbirea asta care o am în trup, am o mare frământare, o neliniște, o apăsare. În urmă cu aproximativ 25 de ani, spunea ea, mi-a vorbit Dumnezeu. Eram tânăr atunci, eu și soțul meu. Am înțeles că trebuie să mă pocăiesc, trebuie să mă botez, trebuie să îmbrățișez mântuirea și trebuie să mă întorc la Dumnezeu. Am înțeles atunci. Avem un băiat, era băiețel de 4 ani, aproximativ. I-am spus atunci soțului meu, când băiatul nostru ajunge mare, îl facem medic. Și după ce el ajunge medic, noi ne pocăim. Au trecut 25 de ani, am muncit, mi-a spus în ce condiții am muncit, în condiții foarte grele, și ea și soțul ei. Băiatul nostru a ajuns mare, este anul 6 la Facultatea de Medicină din Cluj. Acum va absolvi medicină. Dar eu sunt imobilizat aici pe pat. Și domnule pastor, v-am chemat să vă spun, nu mai dorm noaptea, că regret foarte mult. Ar fi trebuit să mă pocăiesc acum 25 de ani. Ar fi trebuit să nu-L amân pe Dumnezeu. Îmi pare atât de rău. Știți ceva? Și-a întins mâna. Și când vă spun lucrul acesta, văd mâna ei. Au trecut mulți ani de atunci. 17 ani probabil. Mi-a spus: vedeți dumneavoastră ușa aceea? Era baia de la apartamentul dumneavoastră. Vedeți ușa aceea? Dacă mă simt mai bine, vă chem să mă botezați la noi, în vană. Pentru că simt că ar fi trebuit să fac lucrul acesta altă dată, ar fi trebuit să mă pocăiesc mai devreme, ar fi trebuit să mă întorc la Dumnezeu. Îmi pare rău, regret. Am făcut o rugăciune cu soția mea, cu sora. Ne-am despărțit și am încurajat-o că o voi vizita din nou. Era perioada evangelizărilor, cred că luna februarie. A doua zi am plecat la Vișinelu. Cred că pe aici am venit, pe ceva drum. La evangelizare. Dumneaei, în urma unei crize, a fost dusă la spitalul județean. Am primit vestea aceasta. Era mai greu cu semnalul, cu telefonul. Nici acum nu-i cred că foarte bine în zona respectivă. După ce m-am întors de la evangelizare, era probabil după 10 seara, m-am oprit undeva pe un deal, am avut puțin semnal și am sunat-o. O voce aproape stânsă, după ce și-a dat seama că sunt eu, a început să spună: vă implor, domnule pastor, veniți la mine. Vă implor, vă rog, vreau să vorbesc cu dumneavoastră și să vă rugați pentru mine. Simt că se întâmplă ceva, simt și am regrete atât de profunde, vreau să veniți. I-am spus: ajung după miezul nopții, ceea ce s-a și întâmplat, dar mâine dimineață, la prima oră, vă vizitez. Eram și foarte aproape de spitalul județean, cu apartamentul nostru. Am ajuns acasă, m-am culcat fiind foarte obosit.
Aveam și telefon de casă. Dimineața, înainte să mă trezesc, m-a sunat telefonul de acasă. Și sora, cunoștința comună, care m-a dus cu soția mea la doamna respectivă, de la capătul celălalt al telefonului îmi spunea, plângând: frate Vasilică, azi noapte doamna Mica a plecat la cele veșnice. M-am pus lângă pat. Eu nu sunt fariseu, mă tem de Dumnezeu. Am plâns și am zis: Dumnezeule, nu te pot întreba, n-am voie să te întreb, știu asta. Dacă mai era o săptămână, dacă mai era o lună, dacă mai era 3 luni, dacă mai era 6 luni, femeia asta s-ar fi întors la tine, s-ar fi pocăit, a avut atâta dorință în inima ei în ultima vreme. Ascultați-mă, am auzit vocea lui Dumnezeu în Duhul meu, dar 25 de ani? De câți ani te așteaptă Dumnezeu? De câți ani respiri aerul curat când alții nu-l pot respira? De câți ani te bucuri de binecuvântările lui Dumnezeu când alții nu le au? De câți ani te ridici dimineața din pat fără să te rogi, când alții nu se pot ridica și s-ar bucura să facă doar câțiva pași? De câți ani și de câtă vreme îl amânt pe Dumnezeu și spui altă dată? Va mai fi o evangelizare, va mai fi o vreme, va mai fi un timp, va mai fi un an, va mai fi... De câți ani ai înțeles că drumul acesta este drumul pe care l-a trasat Hristos? Că pocăința este porunca lui Dumnezeu, că botezul în apă este porunca lui Dumnezeu. De câți ani? De cât timp? Și l-a amânat pe Dumnezeu. Știți ce spun oamenii? Niciodată nu-i târziu. Eu vă spun ce spune Biblia. Evrei, capitolul 4, versetul 1. Câtă vreme rămâne în picioare făgăduința intrării în odihna Lui, niciunul din voi să nu se pomenească venit Prea târziu. prea târziu. Mi-ar părea atât de rău să avem confortul acesta, să avem binecuvântarea aceasta, să avem harul acesta, să fim în această extraordinară grădină, pot să o numesc, unde am sunat glasul Evangheliului, este prezent Duhul Sfânt. Aleluia. Unde Dumnezeu a cercetat oamenii aceștia și sunt o dovadă vie a puterii jertfei lui Iisus Hristos, a puterii sângelui lui Iisus Hristos, a prezenței Duhului Sfânt. Mi-ar părea atât de rău să aud sau să n-aud că mâine, că săptămâna viitoare, că mai devreme sau mai târziu ai plecat din lumea aceasta fără să te împaci cu Dumnezeu. Nu-l mai opri. Este seara ta. Aleluia. Este seara ta. Este ziua mântuirii. Este ziua eliberării. Este șansa ta. Glorie ție, Doamne. Duhul Sfânt este aici și te cercetează. Aleluia. Duhul Sfânt este aici și s-a vorbit și îți vorbește. Duhul Sfânt este aici și lucrează la inima ta. Mărire ție, Doamne. Era un nenorocit, un orb, la marginea unui drum, plin de praf, cu haina probabil zdrențuită, sărac și flămând. Și în noaptea vieții lui a auzit foșnete pe drum, gălăgie, și a auzit că se întâmplă ceva. Și a întrebat ce este. Parcă e ceva special, ceva deosebit. Știți ce e deosebit? Trece Iisus. Asta e deosebit în seara aceasta la Ibănești. Trece Iisus. Aici trece Iisus. Mărit să fie numele Lui. Și toți care credeți să spuneți: lăudați să fie Iisus. Amin. Lăudați să fie Iisus. Amin. Trece Iisus. Aleluia. Când a înțeles că trece Iisus, omul n-a avut liniște. A început să strige de acolo din marginea drumului: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de mine! Și veți înțelege și veți citi cuvântul lui Dumnezeu. Cei care erau în jurul lui îl certau: taci mă din gură, termino, nu mai striga, nu te agita, Iisus n-are timp de tine, n-are timp de nenorociți, n-are timp de orbi. Fiul omului a venit să caute, Aleluia. să mântuiască pe cei pierduți. Slăvit să fie numele Lui. Glorie
De asta sunt și eu în seara aceasta aici și slujitor și păstor, că m-a căutat într-o zi, că m-a găsit într-o zi, că a avut milă de mine într-o zi, că mi-a vindecat inima într-o zi și m-a dus la pocăință și laud pe El din toată inima mea. Slăvit să fie El! Trece Iisus! Mulți îl certau să tacă, dar El striga și mai tare: ai milă de mine! Pe surprinderea tuturor, Iisus se oprește. Orbul știa că este șansa lui. Nu este o altă posibilitate. Nu va fi și mâine. Înțelege, omule, este șansa ta. Este Iisus Hristos. Mărit să fie numele Lui. Aleluia. Când s-a oprit Domnul și s-a întors, între Domnul și orbul s-a făcut un culoar. Toți s-au speriat, s-au tras deoparte. Chemați-l. Chemați-l. Ridică-te. Scoală-te că te cheamă. Și ne spune cuvântul lui Dumnezeu. În următoarele momente, cu haina aruncată, stătea orbul în fața celui care este viața. Celui care dă perspectivă, celui care dă viitor, celui care este singurul care are puterea să ridice, să vindece, să elibereze. Iisus este numele Lui. Ce vrei să-ți fac? Aleluia. Și omul îndrăznește. Nu s-a mai auzit așa ceva, probabil niciodată așa o rugăciune. Să-mi capăt vederea. Și vocea dumnezeiască răsună: capătă-ți vederea. Și cred că și dumneavoastră credeți, în momentul acela i s-au deschis ochii și a mers pe drum după Iisus. Aleluia. Nu-L mai opri pe Dumnezeu. Ioan căuta să-L oprească. Nu-L mai opri prin necredință și mă rog în seara aceasta Dumnezeu să-ți mărească credința. Nu-L mai opri prin a te rezema pe lucruri artificiale. Acceptă originalul. Originalul este acesta: pocăință, nașterea din nou, botezul în apă, botezat cu Duhul Sfânt și pregătit pentru cer. Mărit să fie Domnul. Aleluia. Ăsta e originalul și mă rog Dumnezeu să te întărească în această seară să vii la original. Nu-L mai opri pe Dumnezeu, fii rezervat să nu te expui. Cine mă va mărturisi pe mine în lumea aceasta, îl voi mărturisi și eu Tatălui. în lumea îngerilor, a spus Mântuitorul Iisus. Cine se va rușina de mine, mă voi rușina și eu. Expune-te, că înaintea ta s-a expus Fiul lui Dumnezeu, s-a expus Domnul Iisus Hristos. Și nu mai opri pe Dumnezeu prin amânare. Fie seara mântuirii, fie seara binecuvântată și fie în cer. Dacă nu voi ști aici pe pământ, când mă vei vedea împreună cu îngerii și cu sfinții și cu candidații din ziua aceasta, să spui: pastore, în ziua aceea, data de 30 august, Dumnezeu m-a cercetat, m-a pocăit, mi-am schimbat viața și sunt un mântuit al cerului. Vă vreau pe toți în împărăția lui Dumnezeu. Domnul să binecuvinteze Ibăneștiul, Domnul să binecuvinteze Valea Gurghiului, Domnul să binecuvinteze județul Mureș, Dumnezeu să binecuvinteze România și fie ca îndurarea Domnului să fie peste noi. Nu-L opriți pe Dumnezeu și Domnul să vă ajute. Amin.